vrea să pleci cu El în inima ta? Mai vrea să pleci cu Domnul Iisus în viața ta? Și să spui Domnului Iisus, Doamne, din seara aceasta, nu mai vreau să fiu singur, nu mai vreau să fiu singură. În problemele mele, în necazurile mele, în bolile mele, alături de mine, Doamne, Tu să fii. Ia pe Domnul în seara aceasta, aleluia. Ia pe Domnul ca scut, ia pe Domnul Iisus ca medic, ia pe Domnul Iisus ca apărător, aleluia. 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 Iisuse. Aleluia. Aleluia. Și-a venit să vreau să fac o ultimă chemare. Vreau și surori. Mie nu mi-este greu, nici rușine. Ție-ți este de folos. Ca Domnul Iisus să scrie numele Tău în cartea vieții. Suntem aici în biserică. Vreau să fac o ultimă chemare. Dacă mai este cineva la care se spună Domnului, nu, Doamne, sunt și eu aici. Vreau să mă întorc la Tine. Vreau ca viața mea să fie predată în mâinile Tale. Mai este cineva care să-L primească pe Domnul? Acolo unde ești. Poți să ridici o mână sus și să spui, da, Doamne, sunt și eu aici. Mă găsesc și eu aici, Doamne, între poporul Tău, poporul Tău. Mai este cineva pentru care trebuie să ne rugăm? Mai este cineva? Aleluia. Aleluia. Cum te numești? Florine. Crezi că Domnul iubește ființa ta? Câți ani ai? 34. Domnul să-i binecuvânteze, Domnul să te binecuvinteze. Te întreb de Domnului, înaintea cerului, în prezența bisericii, în prezența Duhului Sfânt, în prezența Domnului Iisus, până când vrei să rugăm pe Domnul, Domnul să te binecuvinteze. Cum te numești? Maria. Câți ani ai? 24. Crezi că Domnul te iubește? Crezi că Domnul iubește ființa ta? Aici suntem în adunare și în prezența Domnului. Ne întreb înaintea Domnului și înaintea bisericii. Până când vrei să-L urmezi pe Domnul Iisus, până la moarte. Dumnezeu să-ți binecuvinteze viața. Sărbuciu. Ramona. Aleluia. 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 De ce plângă? Aleluia. Crezi că Iisus te iubește? Crezi că Domnul ascultă rugăciunea părinților tăi? Crezi că se bucură ei, coster și frunza de tine? Mai mult decât bucuria lor. Este bucuria Domnului Iisus Hristos. Te întreb înainte Domnului Ramon, până când vrei să-L urmezi pe Domnul. Dumnezeu să-ți binecuvinteze ființa. Avem aici, frați și surori, pe Abigaila. Câți ani e Abigaila? 18 ani. Crezi că Domnul Iisus și pe tine, Domnul te iubește? Crezi că iubește ființa și tinerețea ta? Domnul te-a chemat în seara aceasta la mântuire și ei dă răspuns. Și Domnul nu stă nepăsător față de ființa ta. Îi întreb înaintea Domnului și înaintea bisericii până când îl vrei să-L urmezi pe Domnul. Dumnezeu să-ți binecuvinteze ființa și tinerețea. Sărbuciu. Lilica.
A fost o seară pentru tine, pe care Domnul, pentru tine, Domnul a deschis cerurile. Și te-a chemat aici. Și îi dat răspuns Domnului. Și prin răspunsul pe care l-ai dat Domnului, venind aici, Domnul nu stă nepăsător. Ai dat răspuns chemării. Și Domnul nu stă nepăsător nici de tine, nici de casa ta. Ne întrebă înaintea Domnului și înaintea bisericii, în prezența Duhului Sfânt, în prezența Domnului Iisus, până când vrei să-L urmezi pe Domnul. Dumnezeu să-ți binecuvinteze viața. Mirela, câți ani? Eu 29. 29 de ani. Crezi că Domnul te-a chemat la mântuire? Da. Crezi că Domnul îi iubește ființa ta? Da. Te întreb înaintea lui Dumnezeu, înaintea bisericii. Până când vrei să-L urmezi pe Domnul Iisus? Până la viața de mare. Dumnezeu să-ți binecuvinteze viața. Ești aici în prezența Domnului. Cum te numești? Estera. Aici este prezent Domnul Iisus. Aici este prezent Duhul Sfânt. Aici e prezent mâna Domnului. Te întreb înaintea Domnului și în prezența Duhului Sfânt. În prezența bisericii. Până când vrei să-L urmezi pe Domnul? Toată viața ta, Domnul să te binecuvinteze. Cum te numești? Bogdan. Crezi că a venit vremea să-L slujești pe Domnul? Crezi că Domnul iubește ființa ta și familia ta și casa ta? Te întreb înaintea lui Dumnezeu, în prezența Duhului Sfânt, în prezența bisericii, până când vrei să-L urmezi pe Domnul. Domnul să te binecuvinteze. În seara aceasta, Domnul te-a chemat la mântuire. Și mai mare bucurie decât a părinților tăi este bucuria Domnului. Te întreb înaintea Domnului, înaintea Marelui Împărat, în prezența bisericii, în prezența Duhului Sfânt. Domnul te-a chemat aici în seara aceasta. Planul mare are Domnul cu ființa ta. De aceea Domnul are ziua aceasta pe care să scrie numele tău în cartea vieții mielului. Șabulugana se brodia. Hebrogulo panaga de se brodia. Întreb înainte lui Dumnezeu. Crezi că Domnul te iubește? Crezi că Domnul ține mult la ființa și la copilul tău? În seara aceasta, Domnul a deschis o carte mare. Și Domnul îți va scrie numele acolo. Și se bucură cerul. Se bucură biserica și familia. Te întreb înainte lui Dumnezeu, până când vrei să slujești pe Domnul. Domnul să te binecuvinteze. Solomon. Câți ani e Solomon? 18 ani. Și de la vârsta aceasta vrei să-L urmezi pe Domnul? Solomon. Crezi că Domnul te iubește? Dacă te iubește Domnul, până când vrei să-L urmezi pe El? Dumnezeu să-ți binecuvinteze ființa. Domnul să te binecuvinteze. Aleluia. Mai este cineva pentru care trebuie să ne rugăm? Mai este cineva care vrea să-L primească pe Iisus?
Și să spună Domnului, da, Doamne, sunt aici și eu. Sunt aici și eu în prezența Ta, Doamne. Mai este cineva, frate și surori, care vrea să se întoarcă în casa lui plin de bucurie a mântuirii? Mai este cineva? Am să invit aici lucrători Domnului, cu toți, să înălțăm o rugăciune împreună cu ei și biserica și să încredințăm în brațul Domnului. Fraților, am să vă rog să veniți aici. Frate Mitic, Elie, hai, buchiți. Toți aici. Și împreună cu ei, frați și surori, toată biserica. Sufletele acestea care l-au primit pe Domnul, îi încredințăm în mâna Domnului. Aici sunt robii Domnului și împreună cu robii Domnului toată biserica. Ne rugăm ca Domnul să se îngrijească de ei. Domnul să-i ocrotească, să-i păzească, să-i mărească credința și să-i țină lângă el. Cu toții ne rugăm Domnului. Fratele Dan Masera va încheia rugăciunea. Amin. Te slăvim și te onorăm de mine. Sfânt care ești în ceruri, în numele Domnului nostru Iisus Hristos, îți mulțumim pentru seara aceasta minunată, rânduită de Tine, Doamne. Îți mulțumim pentru prezența Ta, Doamne. Îți mulțumim, Doamne, că încă o dată am văzut că și cuvântul Tău, Doamne, nu se întoarce fără rod. Și ai adus, Doamne, pe oamenii aceștia, copiii aceștia la mântuire, Doamne. Îți mulțumim. Te preamărim pe Tine, Doamne, pentru că Tu ești Dumnezeul nostru, Doamne, și în Tine ne încredem. Și în Tine, Doamne, ne-am încrezut, Doamne, și ne vom încrede întotdeauna. Îți mulțumim, Doamne. Te rog frumos, Doamne, să ai în vedere sufletele care și-au predat viața în mâinile Tale, Doamne. Poartă de grijă, Doamne Dumnezeule. Știm, Doamne Dumnezeule, că și cu Tine, Doamne, vom birui, Doamne Dumnezeule, așa și ei vor birui cu Tine, Doamne. Îți mulțumim, Doamne, pentru prezența Ta, Doamne. Îți mulțumim pentru prezența Duhului Sfânt, Doamne. Îți mulțumim pentru îndurarea Ta cea mare și veșnică, Doamne. Îți mulțumim, Doamne, că Te-ai coborât, Doamne, când Te-am chemat. Te-ai prezentat, Doamne Dumnezeule, și Ți-ai făcut lucrarea, Doamne, pentru că lucrarea este a Ta, Doamne Dumnezeule. Îți mulțumim, Doamne Dumnezeule, pentru că Tu, Doamne, răscumperi, Doamne, pe oameni din păcat, Doamne Dumnezeule, și aduci la mântuire, îi aduci la lumină, pentru că Tu ești lumina care s-a coborât din ceruri. Îți mulțumim în veci.